from thee. It's wonderful, it's marvelous. You should care for me. It's awful nice, that's paradise. That's what I love to see. Yes, to me, my life's so glamorous. You can't let me fulfill it endless. It's wonderful, it's marvelous. That is, you care for me. It's wonderful and marvelous. Your yes is a glamorous. That is, you care for me. Oh, that is, you care for me. Bine ați revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi îmi face o deosebită plăcere să vă readuc pe Mădălina Singer. Bine ai revenit, Mădălina! Bine, v-am regăsit, dragii mei! Bună ziua, guten tag, telespectatorilor și mulțumesc pentru invitație! Cu mare drag de fiecare dată, după cum telespectatorii noștri știu deja, noi am mai avut o emisiune. Așa este, așa este. Te-am readus pentru că în primul rând sunt îndrăgostită de vocea ta. Mulțumesc! Și nu mă mulțumesc. satur niciodată să te ascult. Mulțumesc mult! Și în al doilea rând știu că față de data trecută aveți proiecte noi. Da, avem proiecte noi. Eu în ultima perioadă, de când nu ne-am mai văzut, din vara trecută, eu am călătorit foarte mult. Am fost plecată în Germania pentru că este și casa mea acolo și a trebuit să am grijă de toate lucrurile și de toate plicurile din poștă. Și atunci am fost și foarte mult plecată. Am revenit în România, am fost în turneu în județul Neamț, prin multe orașe, și Revelionul l-am petrecut în vârful muntelui, acolo am cântat în Vicaz. Deci am avut foarte multe proiecte și foarte multe călătorii. Acum am revenit de anul acesta de vreo 2 luni din nou în țară și m-am focusat pe sezonul estival. Ce înseamnă pentru tine sezonul estival? Da, sezonul de estival Că știu înseamnă... că iubești marea. Da, eu iubesc marea la nebunie și îmi place să cânt în fața mării. Și atunci sezonul estival înseamnă, cum vedem noi acum în fața ochilor, soare, mare, plajă și jazz. Da, Abia și aștept să te jazz. aud cântând. Da, cu mare drag. Da, și am inițiat și un proiect nou, Poetul și cântăreața Mica Artă. Mica Artă este o educație în arta spectacolului, este prezență scenică și dezvoltare personală dedicat copiilor talentați din Ce Constanța. înseamnă copii talentați? Copii talentați, știi cum e vorba aceea. Toată lumea este talentată. Păi de asta te-am și întrebat. Dar Cine trebuie anume? să-ți găsești acolo multul sau puținul. Și totodată interesul. Și interesul, bineînțeles. Pentru că ceea ce îmi place mie foarte mult la proiectul vostru este că pune în valoare acest interes către dezvoltare personală, către evoluție luată de la vârste mici. Da, așa este. Nu este un proiect care să spună da, oricine poate să facă orice, ci anumiți copii care au acest interes, chiar dacă talentul este în curs de dezvoltare sau în curs de educare, ei au acest interes către cultură în mod special și către artă, să învețe să se creeze pe ei ca individualități, ca personalități prin artă. Da, este adevărat. Asta facem. Vrem să descoperim acest talent al copiilor. Știi, lecțiile Da.
discuțiile noastre se desfășoară doar pe scenă la microfon. Așa. Deci nu într-o sală oarecare și stăm pe scaune și vorbim ceva, nu. Deci noi facem educație pe scenă. Este o mare treabă, la microfon, totul profesional. Da. Și cred că asta i-a fascinat pe copiii care îi avem. Identificarea dorințelor de exprimare, în primul rând, asta e stabilirea zonelor de potențial, pentru că vrem să vedem copiii care cântă, care știu să recite, adică care au talent pentru a vorbi, a recita, a juca teatru, și dezvoltare personală. Controlul emoțiilor e foarte important, controlul emoțiilor, pentru că scena provoacă emoții. Este așa adevărat, și vorbitul la microfon, public, recitatul la public, public, da, sigur. Și deja avem succes. Pentru că nu sunt mulți copii, dar eu am spus întotdeauna, puțin, dar cei mai buni. Da, așa Asta este o vorbă germană. Weniger, aber die Besten. Știi? Da. Și am fost și la radio. Deci îți dai copiii seama că acei copii nu au vorbit niciodată, nicăieri. Poate nici în clasa de la școală, da, în clasa lor. Și deodată s-au trezit cu căști în urechi și au recitat în fața microfonului la radio pentru prima dată. Și au fost superbi, au fost două fetițe superbe, talentate, și una a venit cu patriotism, Așa. da, datorită poetului care este poetul patriot Mihăiță Macoveanu, pe versurile lui, cu patriotism, și cealaltă mai micuță, o poezie frumoasă pentru copii, cu Fata care vinde flori, da, și au fost amândouă superbe, au avut foarte mult succes cu ascultătorii de la radio, închipuiește, din Constanța. Da, da. Este mare lucru pentru Constanța. Voi oricum aveți un proiect foarte frumos, proiectul vostru, Poetul și Cântăreața. Da. Noi vom lua acești copii alături de noi. Mica Artă este alături de Poetul și Cântăreața. Da. Avem deja concerte și programări pentru luna septembrie în liceele din Constanța, din Năvodari, și vom prezenta și Mica Artă alături de noi, în care vor recita, vor cânta. Avem deja un program foarte frumos stabilit și abia așteptăm să înceapă și a fost greva. Da. Și ne-au programat pentru luna septembrie. Va fi frumos, abia aștept. Sunt abia convinsă să văd că ce va se fi întâmplă. frumos. Deja este frumos, mai ales că și locația voastră este una deosebită. Sunteți la Biblioteca Colorată. La Biblioteca Colorată, mulțumim Biblioteca Colorată pentru sprijin, și acolo avem o sală superbă unde este scenă, este exact așa, știi, cu întunericul și cu reflectoare și cu scaunele și pentru publicul ascultător, și copiii la microfon, pe boxe, adică ei au și fond muzical. Muzica, ei încep să recite, să cânte. E ceva superb, îmi place și mie personal, ce să spun. Da, și totul acolo se desfășoară, și asta în fiecare sâmbătă de la 10 la 11:30 dimineața la Biblioteca Colorată. Te așteptăm pe toți copiii talentați din Constanța. Toți copiii talentați, interesați, curioși, da. și pentru care partea de artă și cultură reprezintă ceva, care sunt interesați să se dezvolte. De ce tocmai dezvoltarea prin artă și cultură? Pentru că copilul, cred că și adultul, are nevoie de cultură, are nevoie să-și facă o bază puternică, eu cred că de mic. De acord, dar de ce? Da. De ce? Pentru ca să creștem sănătos, pentru ca să creștem frumos, pentru ca să avem în viața noastră alegeri. Da? Să facem alegeri, da, bune pentru noi, ne dezvoltăm intelectual. Eu cred că asta este foarte
important și pentru un copil. intelectual și emoțional totodată. Bineînțeles. Că, cum ai spus și tu mai devreme, când ești într-un act artistic de Da. cultură, pe lângă faptul că are o componentă cognitivă în care trebuie să investești, să știi ce spui, este și componenta emoțională, e multă muncă în spate, trebuie să-ți faci dicție, trebuie să-ți faci prezență. Astea toate le facem, o să avem și pian, Da. facem vocalize, facem dicție, învățăm Apropo de copiii. pian, Da. aș vrea telespectatorii noștri să știe că băiatul tău este un artist talentat, cântă la pian. Mulțumesc, da. El trăiește în Germania, acum și-a dat masteratul și Super. este pianist de concert, e artist. Da. Mi-aș dori să-l cunosc odată, Da, poate invit vine... cu mare drag, aștept și eu am să-l invit în vacanță în România și cine știe o să-l cunoască multă lume. Mi-ar Cu un face mare plăcere. Da, mulțumesc. Este vorba în dezvoltarea personalității umane, că de asta am făcut mențiunea cu băiatul tău, pentru că este un exemplu concret de felul în care arta și cultura au participat la dezvoltarea lui ca om. Dincolo de ceea ce știm practic sau teoretic de la alte personalități, este un exemplu clar, direct, viu, cum să zic, Da, da, în da. care arta și cultura au contribuit la dezvoltarea personalității și au dus către ceva foarte Așa frumos. este, așa este. Dezvoltă și IQ-ul, dar dezvoltă și QE-ul, coeficientul de inteligență Bineînțeles, emoțional, care da. permite relații emoționale, care permite o viață calitativă, sănătoasă și armonioasă și în mod special echilibrată. Da. Kevin este un exemplu real Da. și eu am învățat foarte multe de la el. La un moment dat nu mai era, știi, îți privești copilul și mama când își privește copilul, toți copiii sunt minunați pentru că așa spune mama. Nu, eu mi-am privit copilul ca artistă. Da. De la artist la artist. Da. Și am fost foarte critică. Da, și atunci am spus trebuie să-i spun adevărul, nu am voie să-l menajez, pentru că noi la mica artă, cum se spune pe românește, nu păcălim copiii. Da. Noi le este spunem extrem de important. adevărul și Da. am văzut că foarte mulți alții nu o fac, dar la mica artă prima lege de la mica artă este adevărul. Da. Noi nu vorbim vrute și nevrute și stele pe cer și copiii să înțeleagă că vor ajunge nu știu ce vedete sau staruri sau mari artiști pe scenă. Nu. Poate vor ajunge, dar trebuie educați. Trebuie și educați asta și facem. trebuie exact prin educația pe care voi le bineînțeles. oferiți, ei înțeleg că este Ei au nevoie de înțeles, multă muncă. da, pentru că au și muncit și satisfacția aceea la radio, când au fost și au spus ne-am descurcat atât de bine, de ce? Pentru că voi ați muncit. Da. Pentru Da. că voi ați muncit, iar talentul v-a încurajat. Și tu ai muncit. Eu am muncit și cred că Jazzul nu e ușor. toată lumea talentată muncește dacă vrea să realizeze ceva în viața lui. Fără muncă, talentul nu poate evolua, pentru că ceilalți netalentați vor veni din urma ta și te vor depăși, pentru că muncesc. Da. Și este un mare adevăr. Deci omul talentat trebuie foarte mult să muncească și atunci el are calea lui deja formată în viitor. Da, uite, acesta este un alt avantaj al micii arte, pentru că descoperă talentele. Da. Este o mare diferență să cred eu despre mine acasă că îmi place să cânt sau să recit Da. și să cred că am talent, și alta este să merg cu oameni artiști cu carieră în artă care pot să spună da, există un talent care poate fi productiv sau mai puțin. Da, adică poate să fie făcut de hobby, de plăcere, sau poate să dezvolte într-o carieră pe artă. Poate să ducă la performanță. Exact. Sunt oameni foarte talentați care la un moment dat nu au vrut să ducă talentul la performanță Exact. și au ales o altă meserie. Sunt foarte mulți doctori, medici care cântă superb la pian, care cântă superb la vioară
și ar fi putut să facă chiar și o carieră De ce crezi că muzicală. nu s-a întâmplat asta? Asta m-am întrebat dintotdeauna. Știi, la un moment dat am și întrebat, de ce nu ați continuat, de ce? Și mi-au răspuns, da, foarte sincer. La o anumită vârstă, în adolescență, Da. 17, 18 ani, ei și-au dat seama că nu vor ajunge artistul pe care ei Și l-ar dori. imaginație și dorința ca asta Adică de s-au mic. temut. Și în acel moment a spus, mai bine opresc și o să-mi fac o altă carieră, poate ceea ce îmi place. Uite, îmi place să fiu doctor. Da? Și această frumoasă parte a adolescenței mele, da, o păstrez ca un hobby. Voi cânta la toate serbările doctorilor la pian. Știi? Și asta a fost răspunsul. Deci au fost foarte bine. Oare dacă ar fi existat mică artă pe atunci, crezi că ar fi mers mai departe? La mică artă noi încurajăm talentul. Știi ce îl descoperiți, Da, îl educați și îl încurajați. Dar știi cum îți spun? Iubește-ți talentul. Îți iubești talentul. Deci tu trebuie să îți iubești talentul. Tu știi că ești talentat. Dacă tu nu-ți iubești talentul, nu vei reuși. Mai este o perspectivă. Este cumva împământenită ideea în care artistul nu face bani. Și atunci, în general, copiii sunt crescuți în asta este și o problemă părinții, da? Exact, adică Pentru că părintele spune, pune mâna și fă o profesie, fă ceva, care să ai bani financiar, și restul poți să păstrezi arta ca hobby. Da, să știi că sunt foarte mulți. Știu că sunt foarte mulți, tocmai de asta am și adus în discuție, pentru că aș vrea părerea ta de om de carieră în artă, dacă e adevărat sau nu e adevărat. Este foarte adevărat. Mulți părinți își încurajează copiii să nu facă artă. Pentru că în ziua de astăzi nu se mai merită. Da. Pentru că în ziua de astăzi e totul comerț. Pentru că în ziua de astăzi ești pe scenă, poate mâine nu mai ești pe scenă. Și atunci nu ai nicio bază financiară. Și asta este o problemă pentru părinți, ca copilul să fie foarte bine stabilit în viitor și să aibă siguranță financiar, materială. Da. Ei, uite că mai există și copii, da? Care ei, la urmă, hotărăsc, de fapt și de drept, tot copilul hotărăște, dacă este îndrăgostit de muzica lui, dacă își iubește talentul, cum am spus, până la urmă el va hotărâ ce vrea să facă în viață. Și poate să-și facă și o profesie, de ce nu, dar asta nu înseamnă că să neglijeze sau să pună pe plan secund arta și cultura. Beneficiile sunt enorme pe toată viața, pentru că într-un fel este o personalitate care nu găsește frumosul din sine și nu învață să își iubească acel potențial, calitățile pe care le are, nu le pune în evidență, nu crede în ele, nu le iubește, cum ai spus. Și altfel este o persoană care vede frumosul, dă voie frumosului să existe și se exprimă prin asta. Pentru că până la urmă, într-un fel sau altul, cum spuneai la început, toți avem un talent în noi. Talent toți avem. Doar că trebuie descoperit și multă muncă. Și multă muncă, dar trebuie să ne lăsăm și mintea liberă ca să descopere și sufletul liber ca să se exprime. În momentul în care dăm voie artei să existe prin noi, să se manifeste prin noi, ea începe și capătă sens, și capătă structură, și capătă coerență și ne formează pe noi ca personalități. Suntem mult mai deschiși, mai creativi, se cresc competențele sociale, începe să aibă sens viața în sine. Nu mai trăim numai ca să facem bani sau să supraviețuim sau să ajungem neapărat undeva, ci pur și simplu ne construim în fiecare zi, ceea ce este absolut extraordinar. Da. Și eu cred că până la urmă fiecare părinte își dorește ca copilul lui să fie fericit, că la urma urmei
Nu? Ce Da. ne dorim copiilor? Să fie fericiți, să fie crească fericiți, frumos, da? În armonie cu ei însuși, da? Deci ei trebuie să fie mulțumiți și împliniți. Iar dacă ei își găsesc împlinirea prin artă, lăsați-i, dragi părinți, Da, să pentru facă că artă, să facă muzică, să facă poezie, să facă teatru. Nu contează, lăsați-vă copiii să fie fericiți. Da, pentru că până la urmă, în momentul în care copilul este fericit în ceea ce face și modalitatea de a se exprima este autentică, reală, plină de iubire și de pasiune, vin și banii cu siguranță. Pentru că ceea ce aduce de fapt banii în viața asta este ceea ce faci cu plăcere, pentru că asta te evidențiază, te diferențiază. Trăim într-o lume atât de stresantă, nu? Și totul Da. e pe fugă, totul e în viteză. Când mai facem pentru noi ceva de plăcere? Exact. Și tocmai de acolo vine partea de susținere financiară în ideea în care, da, mi ofer accesul la ceva pentru plăcere, văd ceva care este unic, care este special și atunci îmi doresc să am acces la asta și așa vin și banii. Dar nu, aș vrea cumva să desprindem eticheta asta de totul este comerț, pentru Comerț, că da. și noi astăzi nu ne-am întâlnit pentru comerț. Nu. Noi ne-am întâlnit tot de din plăcere. Exact. Da. Și din faptul că vreau să scot în evidență acest lucru și vreau să scot în evidență calitatea în sine, pentru că nu trăim pentru bani, nu trăim pentru obiecte, pentru termene Toate limită. sunt trecătoare în viață, eu consider, și ce rămân sunt amintirile. Da. Și noi trebuie să ne facem cât mai frumoase amintiri în viață și cât mai mult pentru noi, pentru a nu avea regrete. Știi? Când te întrebi pe cineva, ai vreun regret în viața ta? Eu nu am niciun regret. Am făcut alegerea perfectă pentru mine. Da. Asta noi inspirăm și copiilor talentați. Exact. Da, de la mica artă. Asta îi învățăm. Să fie liber, să fie degajați, să se exprime emoțional, să învețe să râdă. Da. Și să învețe să fie ei, să-și dea voie să fie ei, să dincolo fie ei, de toate prescripțiile, pentru că e greșit concepția în care a fi inserat în societate, a fi adaptabil, trebuie să fii într-un anume fel. Nu, trebuie să fii tu respectând niște reguli. Să fii, tu trebuie să fii exact, dar e cum obligatoriu îți dorești. să fii tu, Și noi ajutăm, în sensul bun, pentru că fiecare părinte și educator dorește binele copilului, nu? Dar să nu îi interzicem prea mult, să nu stăm la pândă, știi? Da. Și să vedem fiecare picioruș pe care el îl pășește să fie cumva, Doamne, greșit sau trebuie să fim acolo, trebuie să noi să comandăm, să stăm în spatele lui, nu știu, să-ți explic. Eu nu am fost așa, știi? Am spus băiatului meu când era micuț, simte-te bine în pielea ta, da? Și eu când va fi nevoie, voi interveni și îți voi da un sfat. Deci am format această prietenie dintre un părinte și copilul lui. Și asta doresc la toți copiii. Prietenia dintre părinți și copii. Prietenie, este o atitudine suportivă, caldă. Copilul capătă siguranță și încredere că se poate exprima și nu este nimic în neregulă cu acest lucru și are totodată confortul că știe că părintele îl va ghida. Ceea ce este extrem de important, pentru că de fapt așa se face educația. Asta înseamnă un părinte sănătos, un părinte hrănitor. Să-i confere copilului siguranța ca el să exploreze, să caute, să încerce, să-i dea voie să greșească și să știe că va fi corectat. Să-i dea voie să greșească este foarte important. Să-i dea voie să sufere este foarte important. Că e din dragoste, că s-a certat la școală. Nu contează. Să-i dea voie copilului să sufere, să plângă, pentru că el așa se va căli pentru viața
viitoare. Și se călește, dar și învață. Și învață foarte multe, Foarte bineînțeles, din mult. experiențele lui. Exact. Păi și noi Are adulții dreptul la învățăm propriile din experiențe. greșelile noastre, Da, nu-i așa? Până exact. o să avem 100 de ani, tot învățăm din greșelile noastre. Exact. Da. Acum, la vârstă de adult, cu copilăria pe care am avut-o noi într-o altă societate, ne-am fi dorit să ni se spună, Da. să Așa ne e. corecteze cineva, dar felul în care tu ai povestit despre educația pe care ai oferit-o băiatului tău este un model de părinte prezent, părinte implicat, da, te corectez, da, sunt aici pentru tine Îți dau când un ai sfat. probleme. Niciodată nu am vrut să spun Exact. nu trebuie, nu ai voie. Eu în locul tău, așa Da. spun, formulez așa, eu în locul tău aș fi așa și așa Exact. făcut. Sau dacă dorești sau asculți sfatul meu, Da. vezi? Deci Mă e gândesc că ai foarte, putea da, să- e foarte, și atunci copilul automat îți ascultă sfatul Da. și îl și respectă, adică Exact. el va face exact cum îți dorești tu. Da, Depinde pentru și de... că este non-intruziv, nu-l oblig, nu-l constrâng. Nu să nu fie ca o obligație sau că tu nu ai voie, Exact, știi? nu-mi impun părerea asupra copilului, Da. ceea ce înseamnă că părerea lui nu contează, ci Da. dimpotrivă, îi las și părerea lui și când greșește poate să plângă la mine în brațe, că Da. inclusiv asta este extrem de important, pentru că are posibilitatea să învețe că este normal să și suferi uneori, Da, nu este da. nimic în neregulă, nu este e. ceva greșit. Da. Am spus băiatului meu, e bine când plângi, știi, acum în adolescență sau când ești îndrăgostit și plângi și ai libă scumă, cum spun germanii, suferi din dragoste, Așa. știi, pentru că ai să-ți aduci aminte când vei fi adult, ce frumos au fost anii aceia și Doamne ce am mai plâns și Doamne ce îndrăgostit am mai fost și cu mare drag ai să-ți aduci aminte și eu aș mai vrea să le trec. Și știi, n-am mai fost deloc supărat imediat a trecut. A fost cel mai bun sfat, că ne-am spus, e bine să plângi, să fii îndrăgostit. Da. Da. Păi totodată își oferă și repere sănătoase, adică știe, află ce caută și află de ce are nevoie în mod real. Asta este arta, îți dă voie să simți Da. și pune emoțiile pe primul plan, le dă voie să se exprime, le dă voie să fie semnificative, importante în viața noastră și atunci, da, punem echilibru între ceea ce gândim, ceea ce simțim și ceea ce facem și așa ajungem să fim echilibrați, armonioși. Asta este, echilibru, draga mea. Da, echilibru în toate. Așa este. Am început ediția de astăzi cu un cântec de-al tău și vom încheia ediția de astăzi tot cu un cântec de-al tău. Mulțumesc și mulțumesc telespectatorilor și emisiunii Echilibru pentru invitația de astăzi. Vă doresc o zi minunată la plajă, la soare și vă invit cu drag la recitalurile mele de jazz. Vă mulțumesc și eu că ați fost astăzi alături de noi. Le mulțumim și gazdelor noastre Vision Beach pentru disponibilitatea de a ne oferi acest spațiu. Da, vă invităm și să o ascultați pe Mădălina, este absolut fabuloasă și de ce nu să aveți în vedere și proiectele pe care proiectul în sine, poetul și cântăreața le dezvoltă, pentru că sunt mai multe, după cum ne-a spus și Mădălina astăzi, și toate merită atenție pentru că sunt deosebite. Nu avem în Constanța așa ceva, iar ei sunt inovatori și o fac cu pasiune. Până data viitoare, rămâneți în echilibru!